Businessul tău nu are nevoie de 4 agenții care încearcă să se sincronizeze. Are nevoie de o singură strategie și o singură echipă. Echipa noastră de PPC lucrează pe Google Ads, pe Meta Ads și pe TikTok Ads. Tu ne spui obiectivele tale de business și bugetul, iar noi venim cu strategia, cu structura campaniilor, cu splitul de buget și cu optimizările necesare. Scopul este foarte simplu. Tu trebuie să investești bani acolo unde campaniile aduc rezultate, nu unde aduc doar click-uri. La SEO lucrăm ca să te găsească Google. La AEO și GEO lucrăm ca să te cunoască și ChatGPT, pentru că azi e nevoie să apari și în răspunsuri, nu doar în căutări. La social media nu postăm doar ca să fim activi. Comunicăm cu un scop clar legat de obiectivele business-ului tău. La email marketing nu lăsăm baza de date să se răcească. Clienții tăi află automat promoțiile, noutățile și ofertele, iar tu rămâi prezent în inbox-ul lor, dar rămâi prezent mai ales în mintea lor. Știi ce se întâmplă când PPC, SEO, social media și email marketing lucrează împreună după aceeași strategie? Marketingul începe să funcționeze ca un întreg. Dacă vrei ca business-ul tău să aibă parte de cel mai bun marketing din țară, Intră pe www.surget.ro și completează formularul.